Salutare, v-am și bine v-am regăsit la un joc numit Standoff 2. Așteptăm acum să mă bage. M-am jucat un pic off camera. Am luat primul meu chest, ăla care ți-l dă ei. Și da, hai să-i dăm un diffuse. Prima și prima dată. Este mapa Sandstone. Nu prea știu să fac acest joc. Așa că, da, poate să am noroc. Și o echipă. Nu prea știu mult, știu că e pe echipe, două echipe, counter-terorist, polițiștii și ăia, teroriștii gen. Hai că mi-arată aici loading. Și da, voi posta pe la ora 12. Nu chiar 12. Pe la ora 12, între ora 12 și 2 voi posta. Și seara pe la 6-7 voi posta al doilea clip. Da. Și vreau să mă bage. Durează puțin cam mult. Vreau să aleg Tero pentru că da. Uite, hai să încerc. Am ales teroriștii. Început meciul. Bomba trebuie să o planteze. Ce știu oamenii. Bomba este pe mijloc. De pe aici sunt doi sandocani. Doi mexicani. Doi prietene. Așa, bravo. Trebuie să venim bomba să planteze. Am un șmoc eu și șmoc acolo. O să stau iar aoleu, ce mi-a dat? Mi-a dat grenadă. Eu am pus smocul acela acolo, dar mamă, ce prost trag. Da. Între primele des când joc acel joc, i-a dat cuțit. Se iau asta cu skin? Nu le iau. Eu am bomba. Bombița. Și eu trebuie să mă duc să o plantez. Să o plantez în secțiunea, în sectorul ăla. Să plec. Bă, dă-te din calea mea, bă. Cu cuțitul în mână mergi mai repede și cu grenăzile. Pistolul și cu mitralieră mergi încet. Mai încet. Haideți să mergem. Plantăm. Venim acolo. A dat unul de stat al meu smoke, m-am speriat pe o secundică. Deci am lag, o grămadă de lag la mine. Oh, ăsta ne rupe. Un mexican! Ce naiba! Meciul ăsta cred că îl pierdem. Sau? Hai că e prost poate. Bine! Pe locul 1, pe locul 2. Știu o medalie de bronz. Sper. Ok, AK este una dintre cele mai bune arme. Tero. Cea mai bună armă din joc, bine. Da. AVP-ul e bun dacă știi să-l joci. Cred că o să țin mie. Ba nu, am bomba.
merg. Să merg B? Hai să merg B. Scriu B că văd că sunt cam. O să-i rupă mexicanii mei. Acest mexican de acolo. Hai smoke. La intrare. La intrare. Văd. O să stau fix aici. Ce-am plantat bomba, știm. Dăm un flash grenade. Acolo. Aula. Hai să vedem să nu mai explodeze. Să o stau cu skin MP5-ul și până așa să calmă arma MP5. Bă. Mamă, ce... Voi vedeți ce cuțit avea ăla? Ce mai mișto, bine, nu e chiar cel mai mișto, butterfly-ul. Am văzut și prin chesturile alea care costă gold. Pe care... Doamne! Hai mă, omor, nu mi-a dat bombă, frate. M-a omorât freaking bomba. Dă-i! Dă-i! Ce noob. Hai, vreau să zic că am câștigat de jos. Avem 3-1. Da. Hits. Joculețul o să-l postăm pentru o perioadă mai lungă de timp. Că mie mi-a plăcut, dacă și vouă să vă placă, postăm mai mult. Ce joculeț. Olo, flash grenade, dă-i. Un flash. Mi-a dat mie flash la... Eu țin aici. Dă-l. Mexicanul! M-am omorât. N-aveam ce să fac. Dă-i! E unul sub tine. Dă-i tipo. Cred că e tipo. Aolo. Counter-terrorist win. Da, îți bune ăștia pe harta aceasta. Bine, cred că s-au mai jucat, dar eu am level 1 abia, adică gen... What știi? Care are bomba? Are ăsta de lângă. Ok, hai departe. Să-l vedem. Dăm un flash. Am dat și un flash, da. Am primit și un flash. Bomba cred că o să moară. Bomba e pe aici. Doamne. Bă, asta e cam proastă, asta cu bomba. Bă, du-te mă și plantează-o. Păi nu știu dacă e cineva, dar o să merg după bomba asta. Și-a aruncat. A aruncat ăștia mele. Cred că au murit. Bă, ăsta face cerc. Face mișto, bă. What the fuck? Am primit. Bă, face fucking... Man, tu... What? Hai pe dute. Încarc, da. Oh. Ter. Boah! Am tras 27, frate. Frate. Dau rage quit. Eu am bombița. Am bombița nebunița. Frate, nu mai am bani de acasă. Mi-a luat arma asta. Te cu dropez. Fânfal. O să zic. O să zic final. Zic final de mici. Pare că mânicică. Pare că e una ca, dar... Acela... Știi, pare că nu e Anaca. Aolo, mexicanii, sandocanii sunt pe aici. Mexicani care sunt și sandocani. Mamă, deci de asta știu eu să joc plus, pentru că nu prea m-am învățat cu jocul. Dar momentan, bă, pot să-mi revină. Cred că acesta o să fie miciul. Episodul o să fie așa, mai de prezentare, așa. De asta știu eu să joc mai prost, că... Na, sunt noob. Am level 1 abia, frate.
level 1 ești noob. Mai ales că mă bat ăștia. M-a și antrenat un pic înainte. Fiu încălzit, știu să joc. Hai bombă, hai! Hai bombă proastă, ce ești? E, poate băiat. Că bine asta. Asta e pe sus. Ce s-a băgat? Ce s-a băgat? Olo! Du-te! La AVP! La AVP! Mama, m-a luat unul de la spână cu Desert Eagle. Da, clar o să fie meciul counter-lor. Frate, dar nu avem șanse contra counterilor. Really, boys? Really? Really, bă? Bă, dar ăsta, errorul ăsta e cam prost. De poză de față. Hai că mă duc acum. Că vine ăsta acum. Să putem. Mama. Da, nu l-am. Dă-i! Era făcut, puteam să-l mor. Eu fug să plantez. Sul. Nu m-am mai dat de... Plantează. Doamne. Mama! Ce mi-a dat? Mama, am pus și smoke-ul ăla. Smoke bomb se numește. Hai să vedem. Ai cam 5.000 de bonus. Nu vreau să joc AVP, că AVP-ul e foarte greu să ai cea mai bună țintă de pe planetă. Bă, ăsta pare legal mișto. Aș vrea să... Dacă, bă, măcar aruncă bomba. Gigel. Că bomba, Gigel. Și fac mereu, dau fresh acolo. Din aia de pe să fie derutat. Aolo! Aolo, aolo, viața mea. Aolo, aolo, viața. O, terorist win. Bine, bine, ăsta o să fie cel mai lung meci. Și primul meci. Uite aici un AVP. O să-l iau pentru că am spus. Eu nu prea știu să văd EVC-ul. Fac un pic de troll. Hai că nu fac troll. What the fuck ăla cum? What? Băi, voi l-ați văzut? Pe Brălan? Băi, deci, ăsta cu flash-ul lui îl omor! Doamne, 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 doamne. Sper să nu dau rage quit din prima, adică gen. Chiar nu vreau să dau rage quit din prima, că... Mamă, voi vedeți ce stickere are asta, dar cu stickerele... Bă, măcar sunt locul 2 cu 3. What? What? Nu știu cum zic eu locul 2, dar sunt. Bă, grenada, hai că și pe asta că pot să... Nu știu cum locul 2, dar sunt, adică gen... See what, știi? Uite-l, am văzut pe idee. Te-am dat acum mare flash. Mamă, ce m-a luat ăsta, băi, Ghemeș. Piciorul. Aoleu. Uite-te. Dă-i. Dă-i Gigel. Bine, Gigel. Este un Gigel bun. Cel mai bun Gigel cu care am jucat. Mochis ăsta e prea bun. Hai, dă-i Mochis. Bine. Mamă, ce copia ta. Bă, ăsta e hard. Omul ăsta e hardcore, omul. Nu e nici chiar hardcore, dar e hard omul cum joacă. Joacă. E pe cale să câștige omul ăsta. Vă zic eu că e pe cale să câștige, dar... Deci ăsta mai durează, dar eu vreau să stau făcă. Hai mă să încerc să joc. Dacă pot să câștig ceva. Asta chestie. Mai că deja am murit. Frate.
Nu vreau să dau rage quit, dar cred că o să pierdem. Nu, că Mokis ăsta nu știu unde și-a luat damage. Mokis? Smoke, uite-te pe hartă, băi! Gigel! Cel mai mișto meci. La penultimul loc. Mi-a și mie un pic de XP. Hai că mi-a dat 350, bă. Nu meritam, dar... Hai să vedem dacă primim și eu ceva. Bă, black, am primit 10. Dăm un exit. Cât? Băi, am zis. Cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonașul de like și noi ne vedem data viitoare. Pa!